Ce frumos ești, așute. Yeah, boy. Ne muzolim? Zi-mă. Bagă limba la buric. Ești frumos cu părul Haide, la cap. mai stai un pic. Ce? Ești ca ai plasă de aia de păr, să-mi ba pula. Propun down, Dănuț. Nu. Asta e scurt și pe doi. I mean eu, marihuana. Bă, știi că îmi cumpără băiatul la Mihai un app? Da, pula! Că eu stau într-un orășel frumos, micuț. Bun venit în orășelul Leneș, în loc unde vrea să stai. Aici e Robi cu planul său rău, Sportacus e noul tău. Ștefania a sosit, cu Zeghi s-a împrietenit, cu Pixel, Stingy și Trixia se va distra și vor cânta. Hai, hai, hai în orășelul Leneș, unde ziua abia început. Totul e pe dos în orășelul Leneș, avem atâtea de făcut. Orășelul Leneș. Uite-te la bradul ăla, de exemplu. Cât E? nu iubesc nici Zi de nu are părul ăla și că e plasă de aia de păr în cap. ce părare. Pe cap, ui fruntea lui! No, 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 no. A carinha dele. Ok, dimineața. Eu, coaie. Are grijă de câine că zboară ăla prin curte. Aseară vorbea cu mine de pe telefon și bă, stai bă, că a vandalizat câinele curtea, revin în 10 minute. Bine, frate. Și de ce faci, mă, că te iei ceaca puli? Timpul la mea. Aoleu, mănâncă aia atunci. Da, acum. Bagă mâna mea și bagă degetul în apă. Eu ți-l... Coaie... Taxi, nu mă unde vrei. Păi da, că a fost în piața reală. Taxi. Dar du-mă unde vrei. Du-mă oriunde, dar nu mă duci acasă. Acasă. Oh, bun, coaie, deci... Cât ai plătit-o? Să-și pula, Mirob.